Salutare și bine v-am regăsit la primul meu videoclip. Astăzi o să vă prezint camera mea, pentru că am uitat să postez pe 25 decembrie, pentru că atunci am avut timp să postez, dar acum n-am mai postat. Aici este camera mea. Action camera poate să filmeze 5K 30 de fps-uri, dar nu mai merge funcția asta din oarecare motiv. Asta este o caculă nouă, mai am și cască nouă. O să vă prezint la final. O să fac niște poze ca să vă arăt cum ar arăta, gen cum arată casca mea. Că n-am acum timp să fac asta de la casca mea. Și dacă vreți și văd susținere, am să postez și chestii de astea. Dar, în rest, nu știu dacă o să vreți neapărat chestia asta să o fac. Asta este camera. Și eu acum o să o pun în modul ăsta de vlogging. Are aici un buton în care te lasă să faci modul vlogging. Și prin camera asta de aici o să poți să vezi ce se vede de pe camera asta. Și în rest nu prea sunt multe de prezentat, pentru că este o cameră simplă. Nu prea ai multe de chestii de făcut, decât are aici un tabel, o grămadă de moduri. Și aceste moduri o să vă prezinte toate chestiile necesare, gen cu slow motion, loop recording, time-lapse, normal photo, automatic photo, burst photo, time photo și Wi-Fi. Adică Wi-Fi-ul de la această cameră pe care poți să te conectezi. Și am să vă las de exemplu un videoclip, dar nu știu dacă aș putea, dar cred că acum ar trebui să vină pozele cu casca.